Muntenește a fost a lui și sunt convinsă că se vor simți bine muntenii împreună așa cu toții. Bun venit! Da, eu inițial am vrut să fac o seară prahoveană, dar având atât de mulți prieteni în zona mea, Hai să facem puțin muntenească și nu am făcut o singură, am avut complici. Camelia Conovici și o să-l cunoașteți mai târziu pe impresarul nostru Ionel Petre. Foarte frumos, noi ne bucurăm că ați pășit așa în această formulă aici la noi la seara favorită. Este drept, am tot făcut seara gorjenilor, cei de la Doina Gorjului știu lucrul ăsta, ardeleni de tot felul, dar munteni, numai munteni n-au venit. Tocmai de asta eu am apreciat întotdeauna oltenii pentru că sunt foarte uniți și atunci când îi văd la tine sau în alte, dar mai mult la tine îi văd, foarte frumoși și foarte uniți și foarte talentați și am vrut să arăt că și muntenii au, din păcate n-au putut să vină toți muntenii noștri. Nicio problemă, la o ediție următoare. Invităm data viitoare. Facem în așa fel încât să vină cu toții, dragii mei, nu uitați, așteptăm mesajele voastre la linia de SMS 1266, mesaje pentru munteni așadar și pentru toți cei dragi dumneavoastră. Mă bucur să vă am alături și probabil lumea se întreabă de ce Ion Ghițulescu. Ion Ghițulescu, exact, asta vreau să spunem, că e buzoian. Așa că și prietenul nostru foarte bun. Deci, marea majoritate a soliștilor sunt prietenii lui Ion Ghițulescu. Bun venit! Sărut, Luna, bine te-am găsit. Bine v-am găsit pe toți care sunteți aici și ne vedem așa de rar. Și uite că Dumnezeu face ca, prin voința lui Dan, să ne întâlnim cu colegi care nu ne-am văzut de foarte mult timp, dar noi ne stimăm, chiar dacă nu suntem aproape de unul de celălalt. Eu vreau să spun că am vreo 30 ceva de ani de când sunt în Gorj, dar sufletul a rămas muntenesc. Deci sunteți gorjean sau muntean sau și un așa alta? Eu când m-a întrebat cineva, m-a făcut mama în tren, nu știu pe unde mi-a făcut. De asta umblați așa de mult. Exact. Să știți că, apropo de faptul, Dan, vrem să subliniez, apropo de faptul că pe domnul Ion Ghițulescu toți îl știu ca fiind un gurmand convins. Să știți că au pregătit muntenii o masă. L-am întrebat pe Dan și a zis că a făcut pui cu busuioc. I-am spus, mă, maică, acasă nu cred că făcea cu busuioc. Astea sunt ceva din Orient. Noi nu. Mâncam pui cu mușdei la ceaun sau pe sticlă, cum l-a făcut. Nu, adică nu o să mâncați dumneavoastră pui cu busuioc. Nu o să mănânc, pentru că miroase. N-a și mâncat înainte, spun eu. Silvana, hai să-ți explic eu. Ion Ghițulescu este dintr-o zonă a Buzăului de câmpie. Cei de la câmp pe vremuri erau mai săraci și mâncau puiul așa cum îl prindeau. La noi la munte eram mai bogați și făceam pui cu busuioc, cu struguri. Mai sigur, Ion Ghițulescu este din Râmnicu Sărat. Așa. E la câmp, nu e la munte. La munte erau mai bogați săranii. Cum să spun eu? Să vedem acum, eu n-am cum să-i demonstrez și nici telespectatorilor cum arată un pui cu mușdei și cum arată un pui făcut de Ghițulescu. Că e de la câmpie, aleargă mai mult și înseamnă că are mușchi pe el, nu de ăștia ținut așa ca într-o groadă acolo și îngrași așa. Dar noi am dus la sală pe-ai noștri. Hai că tot vorbim de pui, de bucate, trebuie să le și vedem, nu chiar acum, acum mă gândesc să ne cânți ca să deschizi această seară. Da, o să cânt cu mare drag pentru toți muntenii mei dragi și pentru toți telespectatorii tăi. Te ascultăm cu toată dragostea. Aplauze pentru Dan Ardelean. La mândruța mea din sat azi noapte am înoptat sub cireșul de la poartă, nimenea să nu ne vadă, măi, măi. Sub cireș cu frunză deasă, nimenea să nu ne vază. Mai luna ca o hoață
m-a văzut cu mândra-n brață. Și-a plecat de-a povestit, tot satul a auzit, măi măi, cum am stat cu mândra-n brață până-n zori de dimineață. Te jur, lună pe stele, toți în calea mândrii mele. Să te jur pe cer senin, diseară la mândra vin, măi măi. Și-am să stau cu ea în prag, numai în neca să-ți fac, măi. De nu-ți vezi de treabă, că-i blestema ziua-ntreagă. Ți-o-i blestema razele care văd dragostile, măi măi. Când răsare lună pe cer, să vină de-un orișor, măi. Să stea până dimineață, când sunt eu cu mândra-n brață, ofoc. Să nu mai vezi lună bună, dragostile din grădină.